scuze pentru că ne-am... Vă mulțumim! Da? Nu înțeleg de ce n-ați... Nu mi-au lăsat voie să mergeți la urmă. Nu mi-au operatorul. Am dorit un recit de la... Bună ziua! Bună ziua! Nu ne-au permis. Ați fost păcați. A putea să vă dă voie să urțați până în sus. Dar chiar... Dar noi suntem la curent aici cu ce se întâmplă. Chiar ar putea să... Dar rog operatorul economic să facă acroși de microbus, poate îi duc și pe colegii să vadă doamna. Ia urmat ăla. Vă rog. Noi avem o întrebare. După o bună perioadă în care nu mai mirosit, mirosul de săptămâna a trecut din nou. Și credeți-mă, nu miroase a gunoi. Astăzi, dacă vă dați un citit prima, să miroase a gunoi. Ce miroase seara, noi lucrăm în fier, la un kilometru de distanță. Nu miroase a gunoi. Miroase a ceva ce arde în noi. Seara nu se trebuie să ieși în casă. Nu mai discutăm de să ieșim afară. Și miroase undeva și în decursul serii, de la ora 6-7 seara. Dimineața de vreme, la orele 5-6. Ce vedeți dumneavoastră acum, dacă mergeți stați de vorbă vis-a-vis cu oamenii, la 50 de metri de groapa de gunoi, sunt cetățeni care locuiesc. Săptămâna asta a fost un praf foarte mare, pentru că știau probabil că veniți dumneavoastră și au umplut cu pământ și celula 3. Adică ce vedeți de acum este practic o butaforie. Un circ, pentru că nu era așa acum o săptămână. Ce vedeți dumneavoastră acum? Vedeți că dimineața au trimis niște angajați să cureți echipurile gunoaiele de pe drumul ăsta. Acum se asfaltează pe drumul ăla, era plin de praf, se ridică aici un praf de nu mai vezi. Și toată groapa asta de gunoi, acum nu arată gunoi, era plin de gunoi pe celula 3. Acum vreau să vedeți pământ. Dar asta s-a întâmplat de o săptămână. E semn că așa cum am venit odată pe lună la Brașov, o să vin de în fiecare lună să vedem cum evoluează și celula 3. De la acest depozit de deșeuri. Ceea ce pot să vă spun este că în aceste șapte luni am vizitat câteva gropi de gunoi, că nu puteai să le numești depozite ecologice de deșeuri. Dar comparativ cu ce am văzut în alte județe ale țării sau chiar inclusiv în București, celula 1 și 2 arată a celule închise la un depozit ecologic de deșeuri. Din păcate, primim reclamații și am primit foarte multe în lunile trecute, mai ales seara și în Brașov și în București și în multe alte orașe ale țării. Eu am ferma convingere că odată cu punerea în funcțiune a instalației de ardere a gazelor de deșeu, vom avea mai puține astfel de reclamații, pentru că trebuie să vă recunosc comparativ cu instalațiile de ardere de care dispune astăzi Bucureștiul, cea de la Brașov este mult peste și înțeleg de la cel care a operat această investiție și a implementat-o că e una dintre cele mai moderne din țară. Din păcate, avem în continuare mari probleme la nivel de țară, inclusiv cu aceste mirosuri care sunt degajate din cauza fermentației, pentru că autoritățile publice locale, prin delegarea serviciului de salubrizare, nu face colectare separată. Degradabilul să fie la degradabil, reciclabil la reciclabil și, evident, să eliminăm pe groapă inertul sau ceea ce, în mod normal, nu poate fi reciclat. Pentru că dacă am face asta, nu am mai avea aceste probleme. Îmi pare rău că n-ați avut posibilitatea, dar țin foarte mult ca operatorul să pună la dispoziție un mijloc de transport, să vedeți cum arată celula 3, că e acoperită sau nu, că e butaforie sau nu, veți vedea cantități imense de materiale reciclabile care, din păcate, au ajuns pe groapa de gunoi. Fie că vorbim de sticlă, din păcate, aici nu este vina celui care operează depozitul de deșeu, pentru că el pune pe bandă doar ce intră în sacul dumneavoastră de acasă sau al meu la reciclabil. Dar pe sacul menajer, dacă ați pus PET, el ajunge direct, sau sticla ajunge direct pe groapă. Deci la stațiile de sortare din țară se reciclează doar ce ajunge în sacii de deșeuri reciclabile. Referitor la drum. Drumul de aici, care într-adevăr reprezintă o problemă și particulele de praf de aici, datorită curenților, sigur că vin în Brașov, am discutat lucrul ăsta și acum câteva luni de zile. Din păcate, am sesizat și la prefect și la garda de mediu și primarul municipiului Săcele, pe care l-am rugat, i-am solicitat să asfalteze drumul ăsta, pentru că, într-adevăr, dacă observăm, așa este. Nu se asfaltează sau nu se repară acum. Asta este un lucru care se întâmplă și am solicitat și primarului, care nu a înțeles să e drumul în proprietatea lui. Și nu înțelege ca să-l asfalteze, că să ne creează nouă problemă municipiului Brașov. Mai este un drum
mai încolo, la fel, care le face legătura cu Săcele și la fel creează probleme foarte mari. Din păcate, avem o problemă cu primarul municipiului Săcele, care nu știu de ce, nu înțelege și nu vrea să rezolvăm. Dacă am putea să-l ajutăm să facem noi drumul de la municipiul Brașov, cu cetățenii, Consiliul Local, am putea să-l facem, dar fiind proprietatea municipiului Săcele, nu avem cum să facem noi lucrare pe teritoriul unei alte localități. Da? Până la cred că o să rezolvăm. Problema noastră, în cât timp se va rezolva cu mirosul? Strict pe noi asta ne interesează. Noi nu putem să mai locuim. Da, pentru că termenii am mai primit și am fost respectate. Și asta a mirosit groaznic. Și în octombrie, domnul primar ne-a spus că va angaja o doamnă de la Sibiu. Eu mă bucur foarte mult că George Separu, în ultimele luni, stimată doamnă, a făcut eforturi considerabile să reușim să avem această instalație de ardere a caselor. Important este ca după punerea ei în funcțiune să nu mai avem astfel de cazuri sau din ce în ce mai puține. L-am întrebat astăzi pe cel care operează această instalație și înțeleg că, deși normativul european spune că trebuie să ajungă la temperatura de 850 de grade, el o face după standardul nostru românesc, achiesat cu comisia la momentul aderării la 1100-1200 de grade, iar timpul în care gazele ajung la 850 de grade, perioada în care poate mirosi, este de doar 3-5 minute. Când va începe ardea? Domnul primar, am o întrebare și pentru dumneavoastră. Această groapă, celula 1, trebuia închisă de 10 ani. De ce doar în ultimul an au început lucrările concret la celule 1 și 2? De ce a trebuit noi să suferim atât? Da? Să ducem o muncă de lămurire ca aici? Este un miros groaznic. Și de ce numai acum au început să se întâmple chestii? Dați-mi voie să vă spun o chestie. Am această întrebare eu sau autoritatea publică locală peste tot în țară. Din păcate, încercăm tot timpul să căutăm motivele pentru trecut. Este o vorbă la noi, la români, de morți numai de bine. Important este că în momentul de față, da, uite un pic, ai două dealuri care în curând vor fi verzi. Știți că este o plângere penală, domnul... Știți că există penală... Eu pot să mă pronunț... ...de gata de mediu pentru că celulele 1 au fost închise cu respunzător. Eu pot să mă pronunț doar pentru cum arată astăzi cele două depozite închise. Instanța, dacă este vreo cauză sau pe o plângere, își va urma cursul firesc, că nu suntem nici eu, nici dumneavoastră judecători. Important este că astăzi avem un exemplu de bună practică pe care, dincolo de disputele politice, m-aș bucura foarte mult să-l avem exemplu de bună practică peste tot în țară. O singură precizare. În ianuarie, Garda de Mediu a venit în control aici. S-a constatat grave nereguli ale acestei firme Resactiv, care a făcut lucrări aici. Sunt pe aproximativ 10 pagini acestei este gardă de mediu aici, poate să vă ajutăm lucrurile astea. Și s-a făcut inclusiv o plângere penală. Stimați colegi, ca ministru al mediului am spus de acum 7 luni de zile, fără compromisuri și fără jumătăți de măsură, dacă garda de mediu a scris 10 pagini sau 20 de pagini, fie cu măsuri, fie cu plângere penală, mi se pare firesc ca instanțele să-și urmeze cursul firesc, chiar dacă s-a greșit toată lumea sau cei vinovați, evident, să plătească. Ăsta este mesajul. Fără jumătăți de măsură, fără compromisuri, că pe sănătatea noastră nu trebuie să ne batem joc de ea. De ce pe SMIC nu ați permis dumneavoastră și Agenția Națională pentru Protecția Mediului să existe un depozit de deșeuri gestionat de către autoritățile statale, ci nu de către un agent privat? Toate aceste SMID-uri la nivel național, fiind făcute cu fonduri europene, n-aș vrea să mă pronunț acum pe SMID pentru că am o părerea mea personală și am avut și un punct de vedere ca al meu ca ministru că au fost supradimensionate, prost făcute și evident, dar asta au ales președinții de Consiliu Județene la acel moment când ele au fost făcute. În momentul de față, orice modificare de la SMID-uri trebuie făcută cu acordul Comisiei pentru că la urma urmei el e finanțatorul. În ceea ce privește implementarea acestor SMID-uri, avem în continuare reale probleme peste tot în țară și în jurul dumneavoastră și la Alba, că durează foarte mult licitația, iar împreună cu echipa de la minister avem cred că 100 de milioane de euro pe care vrem să-i investim în continuare în modernizarea acestor SMID-uri. Da, domnul ministru, numai că SMID-ul care face acum în planul județean de gestionare deșeurilor pe care face Brașov acum, inițial era un depozit de deșeuri gestionat de către autorități. L-ați scos dumneavoastră în momentul când Consiliul Județean, din doamna Ineda Toașă și domnul Veștea, v-a făcut o adresă.
spunând că acest depozit privat este umplut numai 31%. Eu aș vrea să vă vorbesc în mod normal despre tot ce înseamnă deșeuri în țară și evident despre inițiativă liberă. Eu ca ministru liberal sunt de acord că acolo unde operatorul privat poate să facă o treabă mai bună decât o autoritate publică locală trebuie să fie lăsat. Pentru că în momentul de față, asta nu știu, să întrebați pe experții Jasper dumneavoastră, în momentul de față, prin modificarea și prin ordonanța 74, colectarea selectivă, separată și evident reciclarea care în România s-a așezat pe făgașul normal și aveam rezultate, din păcate au măcelărit legislația și am ajuns în situația în care efectiv ne-am întors câțiva ani în urmă. Domnule ministru, o întrebare, ce răspuns aveți, un răspuns final pentru acești oameni, pentru că ei nu pot deschide geamul la casă. Săptămâna asta mirosit, nu să vedea să fac poze aici, dar noi în continuare o să suportăm mirosul. Noi ne ducem facem poze, dăm bine că se rezolvă treaba, dar avem martori, adică noi eu aș vrea să în momentul de față, uitați și dumneavoastră și toți brașovenii pot să vadă această instalație de ardere a gazului. Încă o dată vreau să felicit autoritățile publice locale că au dus această investiție cât se poate de repede la finalizare. Îi asigur pe brașoveni că după această săptămână de teste, odată cu punerea în funcțiune, sunt convins că serile sau diminețile în care va mai miros din păcate, vor fi din ce în ce mai puține. O să dăm o să avem proiectul cu Academia de Aviație, care va funcționa și pe care îl vom pune în aplicare și o să facem măsurătorile respective absolut peste tot și o să ne dăm seama și o să stabilim ce și cum din punctul ăsta de vedere. Avem o întâlnire cu Academia de Aviație zilele următoare în care să începem operațiunea. Deci dumneavoastră spuneți că din aer o să putem să măsurăm de unde vine poluarea. Și din aer și de pe sol și păi haideți să mergem, domnul primar, haideți să mergem lângă locuitorii, uitați, la 50 de metri de groapă de gunoi, sunt copii care locuiesc și care nu pot să stea în casă. Credeți că nu am fost? Păi atunci despre ce vorbim? Despre aer, despre avioane, pe bune. Este răspunsul care îmi trebuie de atâta timp face. De când a fost la ultima ședință a Consiliului de 10 ani. Aceeași problemă. Într-adevăr, exact cât a fost perioada de stare de urgență, nu a mai mirosit. Dar de o săptămână, iarăși, revenim la aceeași problemă pentru care deci nu se poate sta. Chiar nu se poate sta. Deci, practic, n-ați primit niciun răspuns. Ați venit, plecat cum ați venit. Da. Din câte am înțeles, domnul ministru a spus acum că urmă o perioadă de teste, sunt curioasă să văd ce se va întâmpla după aceea. Noi vom continua până la urmă cu continuare cu funcționările, că nu avem ce să facem. Păi dumneavoastră, la mulți mă am auzit că ascultat, puteți repeta de orice mă de o săptămână în toate, iarăși este aceeași problemă care am avut-o și anii trecuți, lunile trecute. A fost o perioadă în care nu am mai mirosit, acum a început iară să miroase. Și credeți-mă, nu miroase cu miroase acum, a gunoi. Că suntem aici și miroase a gunoi. Miroase ceva chimic. Seara miroase ceva chimic. Nu pot să deschid. Hidrogen sulfurat este. Cred că este un kilometru, raza? Da, da. Un kilometru, dar nu partierul. A ieșit de triaj. Aceeași întrebare o să vă adresez. Cât de mulțumită sunteți de răspunsul domnului ministru? Nu, mulțumit pentru că nu mi s-au oferit termen. La întâlnirea din octombrie mi s-au spus ceva de termene, de angajare, că o să ne mai invite la dezbateri. Acum nici măcar n-am înțeles dacă celulele 1 și 2 care trebuiau închise din 2010-2017 sunt închise, dacă mirosul vine doar de la groapa 3 sau nu. Noi am cerut să intrăm ca să nu stăm aici ca niște căței, ci până și căței și păsările au voie pe groapă și nu e ok nici asta. Dar mă rog, noi n-avem voie, că suntem oameni civilizați și domnul primar așa ne tratează. E foarte mult, pentru că mi-a pus și teamă să intru toate articolele de asta, dar foarte mult, pentru că dacă copiii se fac afară, în parc, avem câmp, zonă verde, de-aia am decis să ne luăm locuința acolo, când mirosul se poate puternic, să se faci în casă, cumva, trebuie să-i protejezi și nu ai cum. Hainele miros, pisicile miros, totul miroase. Dacă eu stau afară și mă obișnuiesc cu mirosul, că suntem și imuni atâția ani, intri în casă unde ai avut geamurile rabatate și miroase în casă. Și atunci ce faci? Spune asta, tot a avut promisiuni de-a lungul timpului. Da, am avut promisiuni. Deci noi de vreo 3-4 ani ori vorbim, am avut promisiuni că o să se închidă în 30 iunie și acum s-a pus niște pământ pe care noi nu l-am văzut și nu știm dacă este exact sigilare făcută, iar dacă stația asta de captare și arderea biogazului este pe celula 3. Dacă miroase de la o singură celulă, eu nu cred asta. Mirosul e prea puternic, n-are.